M-am îndrăgostit de România din prima dată când am venit. Mi s-a părut super interesant ce se întâmplă aici. Vedeam și auzeam poveștile care mă povesteau părinții mei de când erau mici. Fiind proiectul nostru unul de suflet și nu o afacere, din prima au început să apară oameni pe lângă noi care ne-au ajutat. Cumva iradiam energia aia. Vrem să fie bine, vrem să o facem bine. Nu vrem să fie bine nouă, vrem să facem ceva frumos, care să putem arăta. Fericirea e ceva contagios, e o stare care se transmite la oameni. Frumusețea e o stare de anim. Când omul e fericit, e și frumos. Îl vezi frumos, fiindcă îți place să stai lângă el. Pentru surprinderea mea, oamenii bătrâni au acceptat mult mai bine proiectul ăsta decât cei tineri. Cei bătrâni au trăit în sat când satul era fructifer, când satul era bogat. Și atunci știe că în satul ăsta chiar se poate. Ei au trăit așa ceva. Cei tineri s-au născut deja în doliu. Ei n-au văzut că satul poate fi altfel. Atunci pentru cei tineri e mult mai greu să înțeleagă, știi? Nu știam nimic de face. Știam că dă lapte, mâncă fân și face mult. Atât. Nu știam să mult, nu. Mergeam la chim și duceam, lasă-mă să învăț, să mult vacile, să dau eu la animale, să văd ce trebuie făcut, cum trebuie făcut. Dă-le apă, le dădeam o găleamă, mai dă apă, mai dădeam o găleamă, mai dă apă, bă, dar câtă apă beam? Deci nu știam cum, cât, îl întrebam pe Chim, mă, ajunge atâta mâncare să le dau. Și o furcă de fân sau o furcă de iarbă mai bag, nu știam. Încet le-am învățat pe toate. Și numai bine am cumpărat o vacă care într-o săptămână o și fătat. Așa, și am intrat și am umblat, toată lumea să minuna pe aici, bă, tu vii de la oraș să crești vaci, să umbli cu vaca pe aici. Și fugeam după vaci pe aici, în sus și în jos, că fugeau de la mine. Și, omul cu facultate s-a mutat la colegi, s-a cu sap. Da. Se vede schimbare. Oamenii din sat, copiii care aveau Facebook, toți aveau trecut pe Facebook că sunt de la Vașcău. Nu știa nimeni că din Colești. La început, când mă întrebau oamenii, da, și cum ai venit în România? Așa, și unde te-ai dus? În Colești. În Colești? În Colești? Dar cum te-ai dus în Colești? Oamenii vedeau 100 de opțiuni mai bune decât Colești. Dar de ce nu la Șur? De ce nu la Varzar? Cum în Colești? Acolo nu poți să te duci acolo. De ce nu poți să mă duc acolo? Dacă e așa, zăpadă, stai zăpadă afară de pe deață. Te pui așa cu picioarele și îți faci o idee, o circunstanță. Cam cât ai gândit să fie de mare, râșnița. Ziceam noi când eram copii, râșniță, mea să ne dăm cu râșnița pe tău. E ceastră, că le de ce? Aceea e ceastră. E ceastră? Eu tot am vorbit cu copiii, mă, ia că tu vrea ce am făcut noi, ia că
Dar pe noi nu știm, nu lasă-se ca astăzi îmi pun timp deoparte o oră și vă arăt. Și eu dau în mintea voastră. De acum 2 ani am fost să vin de la Ștei și câteva oameni, de unde sunteți? Din Colești. Aia e în Bihor? Da, nu știu. Da, aici la 5 km, n-am Oameni din auzit. Ștei care nu știu. N-am auzit. Acum am fost la târg în Oradea, În Oradea. câteva oameni, de unde sunteți din Colești? Voi sunteți din Colești? Din Oradea. Bine, Uite că se poate. Până acum, de câte ori am făcut un eveniment, a trebuit să ne rugam de copii din sat să se îmbrece în populară. Toți aveau costumul cam pus la o parte și atunci, hai vă rog frumos, dar nu m-au încercat ne le punem și cumva se ascundeau. De data asta s-au îmbrăcat în popular și după aia făceau selfie și le postau pe Facebook. Au fost mândri că s-au îmbrăcat așa. Aia a fost grozav. Asta zic, uite, după un an de zile, adică nu avem un an de zile și am reușit ca oamenii din sat să înțeleagă ce vrem, ce trebuie făcut, pe ce direcție să luăm. Lupul. Lupul e nuntaș și l-a dus și bine. Da? El e la nuntă. Ce faceți? Acum ea, vrem să meargă la port. El e bine în sus. Bucurie. Eu aveam un magazin la Ștei și căutam să iau produse din zona asta să le pun în magazin. Atunci băiatul ăla a zis, mă, uite, hai că e un spaniol acolo în colegi. Bă, hai să merg, să vorbesc cu el, să vedem ce faci. Atunci, când am venit eu aici, atunci parcă trebuia să vină caprile sau ceva de genul ăsta. Erau numai iezi acasă. Și mi-am pus acolo unde era saivanul, au luat o sticlă cu lapte, au chemat iezii, tăți acolo, stăteam în curpa iarbă. No, atunci mi-a intrat mie în cap. De acolo mi-a intrat mie în cap. L-am invidiat pe Kim. Zic, bă, uite, eu alerg pe acolo, pe la oraș, în sus, în jos. Vii, pui curul jos pe iarbă, stai cu eduț, peisaj frumos, vreme faină. Și atunci mi-a intrat în cap așa, bă, Coleștiul are un loc. L-am pus acolo, în mintea mea, cândva, dacă vrei să plec, pot să vin aici, îmi place aici. Vrem să facem o școală a meșteșugurilor din Bihor, să o facem în sat. Vrem să amenajăm lacul. Vrem să facem un spațiu pentru a proteja amfibienii în pericol de dispariție din zona. Vrem să redeschidem grădinița. După aia o să vrem să fie și 1-4. Da, după ce grădinița făcută, am vrea să fie și 1-4. Da, vrem să nu fie o palmă de pământ necultivat în satul ăsta. Vrem să mulțim populații în sece. Vrem. Și atunci dăm pe toate. Dei. Încercăm să repopulăm satul, să atragem tinerii, să-i aducem aici, să vadă, să le explicăm proiectul nostru, să facă parte din proiectul nostru. Vorbeam cu cineva că aș veni să mă angajez. Nu e vorba de angajare în sat. E vorba, la fel ca și cu oameni, nu e vorba să lucre cineva pentru noi. E vorba să lucrăm împreună, fiecare să știe ce treabă are de făcut în proiectul ăsta. Că nu o să putem la nesfârșit, eu cu Kim, cum am zis, uite cât e zi făcut, câte proiecte am dat. Trebuie fiecare să facă ceva. Toți încercam să avem copii, că să transmitem ce avem noi. Ceea ce sunt eu vreau să fie în copilul meu. Și așa când eu o să mor, ceva din mine va trăi în continuare în el. Și așa ar vrea să le dea și la nepoții mei și la strănepoții mei. Nu. Cu cât reușesc să fac mai multe schimbări aici, cu atât voi putea muri mai liniștit. Băi, ceva rămâne în urma mea.